Bun venit la un episod din seria noastră Minecraft. Astăzi o să jucăm o mapă destul de mișto. Zic că înțelegi. Bun. Aici o să mergem. Aici o să batem mulți zombie. Știți o chestie, mă descurc foarte bine la Minecraft și asta este primul meu episod. Să vedem ce mai e aici. Deci, încă nu mă și altele. Sunt foarte bun la Minecraft. Mă descurc. Și aș vrea să am și eu câțiva abonați. Dacă ați vrea să vă abonați, abonați la canalul meu. O să facem un episod. Facem multe chestii. Urmează, nu cred că o să mă joc. Prea place. O să încep. Aici o să studiem lumea. O să ne luăm itemele care le-am pierdut acum câtva timp. Lumea asta a fost creată fix de mine. M-a luat foarte cam o zi, 2-3 ori acolo. Nu prea amintesc. Aici cred că ai spus un liver. Uite, faceți. În episodul următor o să jucăm, cred că multiplayer cu un tip, Steve, da, cu Steve, prietenul meu, o să aibă și el canal. Vă rog să vă abonați la canalul el, o să aibă promovații și chestii. Uitați că mă omoară un zombie. Nu-mi spune, du-te în dracu prost, e Minecraft. E dracu. Ideea s-a făcut ziua și multe chestii. Și cu vorba lume și un direct cu sară. Chestia asta că tot lumea asta am făcut-o pe master. Astăzi cred că o să începem seria care nu prea m-am găsit la un nou episod din seria noastră. Clubul, deci o să se numească Clubul Minerilor. Iar Clubul Prietenilor. Nu e chiar așa mișto, dar o să-l schimbăm la următoarea serie. Următoarea serie cred că o să fie doar cu multiplayer. Înțelegeți? Să postăm pe YouTube episodul ăsta și să vedem câți abonați putem avea. Vedeți unde am plecat. Bun. Hai să place. Să fac chestia asta.
bun. Deci, nu mă descurc foarte bine pe surva, dar pe creativ. Cred că o să filmez 2-3 mape pe creativ. Sau habar n-am. Câte? Nu știu. Deci, o să filmăm cam 30 de minute maxim. Și așa se încheie episodul. Ne revenim data viitoare. Pa, pa!